ăștia la 16 ani, nu-i sfătuiesc pe cei care au 16 ani acum sau sunt în preajma acestei vârste să facă ce am făcut eu, dar una peste alta, cred că sunt ok la ora asta. Ia mai lăsați-mă în pace să-mi văd cum vreau de viața mea. Pasă dacă nu vă place sau dacă mă veți judeca. Oh, da, la 16 ani așa spunea. Oh, da, și prea ușor mă revoltam. Eram de o adolescentă când de acasă am fugit. Intram în viață inocentă, nimic nu-mi părea ciudat. Oh, da, 17 ani aveam. Oh, da, și tot ce e frumos credeam. Ce faci să nu vă? Intram în viață inocentă, nimic nu îmi părea prea greu. Și viața cum era decentă, nimic nu era cum sunt eu. Oh, da, mi-a încăsut spiritul flământ. Oh, da, învinsă nu am fost nici când. Oh, da, privesc mereu în sus. Oh, da, încă mai am multe de spus. La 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 la. Oh, da, mi-a încă spiritul flământ. Oh,